Amintiri din copilărie, de Ion Creangă. Nu știu alții cum sunt, dar eu, când mă gândesc la locul nașterii mele, la casa părintească din Humlești, la stâlpul hornului, unde lega mama o șfară cu motocei la capă, de crăpau mâțele jucându-se cu ei, la prechiciul vetrei cel humuit, de care mă țineam când începusem a merge copăcel, la cuptorul pe care mă ascundeam, când ne jucam noi băieții de-a mejoarca și la alte jocuri și jucării pline de hazul și farmecul copilăresc, parcă-mi saltă și acum inima de bucurie. Și, Doamne, frumos era pe atunci, cât și părinții și frații și surorile îmi erau sănătoși și casa ne era îndestulată și copiii și copilele megieșilor erau de-a pururea în petrecere cu noi și toate mergeau după plac, fără leac de supărare, de parcă era toată lumea mea. Și eu eram vesel ca vremea cea bună și șturlupatic și copilăros ca vântul în turburarea sa. Mamă, care era vestită pentru năzdrăvăniile sale, îmi zicea cu zâmbet uneori, când începea să ivi soarele dintre nori, după o ploaie îndelungată, ieși copile cu părul bălan afară și râde la soare, doar să îndrepta vremea, și vremea se îndrepta după râsul meu. Știa, vezi bine, soarele, cu cine are de-a face, căci eram feciorul mamei, care și ea, cu adevărat, că știa a face multe și mari minunății, alunga norii cei negri de pe deasupra satului nostru și a putea grindina în alte părți, înfingând toporul în pământ, afară, dinaintea ușii, închega apa numai cu două picioare de vacă, de se încrucea lumea de mirare. Bătea pământul sau păretele, sau vreun lemn de care mă păleam la cap, la mână sau la picior, zicând, na, na, și îndată îmi trecea durerea. Când voia în sobă tăciunele aprins, care se zice că face avânt și vremerea, sau când ți uiau tăciunele despre care se zice că te vorbește cineva de rău, mama îl mustra acolo, în vatra focului și îl buchisa cu cleștele să se mai potulească dușmanul. Și mai mult decât atâta, uleagă, ce nu-i venea mamei, la socoteală căutătura mea, îndată pregătea cu degetul îmbălbat, puțină tină din colbul adunat pe obsasul încălțării, ori, mai îngrabă, lua funingene de la gura sobei zicând, cum nu se dioache călcâiul sau cura sobei, așa să nu ni se dioache copilașul. Și îmi făcea apoi câte un benghiu boghet în frunte, ca să nu-și prăpădească odorul, și alte, multe încă făcea. Așa era mama în vremea copilăriei mele, plină de minunății, pe cât mi-aduc aminte. Și mi-aduc bine aminte, căci brațele ei m-au legănat, când îi sugeam țâța cea dulce și mă alintam la sânui, gângurind și uitându-mă în ochii cu drag. Și sânge din sângele ei și carne din carnea ei am împrumutat și a vorbi de la dânsa am învățat, iar înțelepciunea de la Dumnezeu, când vine vremea de a pricepe omul ce-i bine și ce-i rău. Dar vremea trecea cu amăgele și eu creșteam pe nesimțite și tot alte gânduri îmi spurau prin cap și alte plăceri mi se deșteptau în suflet și, în loc de înțelepciune, mă făceam tot mai neastâmpărat și dorul meu era acum nemărginit, căci prin țar și înșelător este gândul omului, pe ale cărui aripi te poartă dorul necontenit și nu te lasă în pace până ce intri în mormânt. Însă vai de omul care se ia pe gânduri, uite cum te trage pe furiș apa la adânc și din veselia cea mai mare cazi deodată în urcioasă întristare. Hai mai bine despre copilărie să povestim, căci ea singură este veselă și nevinovată și, drept vorbind, asta e adevărul. Ce îi pasă copilului când mama și tata se gândesc la neajunsurile vieții, la ce poate să le aducă ziua de mâine sau că îi frământă alte gânduri pline de îngrijorare? Copilul încalecă pe bățul său, gândește că se află călare pe un cal din cei mai strașnici, pe care aleargă cu voie bună și îl bate cu biciul și îl strunește cu tot din adinsul și răcnește la el din toată inima de ție auzul și de cade jos crede că l-a trântit calul și pe băț își descarcă mânia în toată puterea cuvântului. Așa eram și eu la vârsta cea fericită și așa cred că au fost toți copiii de când e lumea asta și pământul, măcar să zică cine ce-a zice.
Nu, mama, nu mai putea de obosită și se lăsa câte o leacă ziua să se odihnească. Noi băieții tocmai atunci ridicam casa în slavă. Când venea tata noaptea de la pădure, din demesnicul, înghețat de frig și plin de pomoroacă, noi îl spăriam sărindu-i în spate pe întuneric. Și el, cât era de ostenit, ne prindea câte pe unul ca la baba oarba, ne ridica în grindină zicând tâta mare și ne săruta mereu pe fiecare. Iar după ce se aprindea o paițul și tata se punea să mănânce, noi scoteam mâțele de prin ocnițe și cotruță și le flocăiam și le smotoceam dinaintea lui de le mergea colbul și nu putea scăpa pietele mâțe de mâinile noastre până ce nu ne zgâriau și ne stupeau ca pe noi. Încă te uiți la ei, bărbate, zicea mama, și le dai paiele. Așa-i! Ha, ha, bine v-au mai făcut, puchii bale sporcate ce sunteți, că nici o lighihoaie nu se poate aciua pe lângă casa omului de răul vostru. Iaca, dacă nu v-am secelat astăzi, faceți o trocolul printre cele mâțe și dați la om ca câinii prin băț. Ăra! Dar apoi aveți la știință că vă prea întreceți cu dediochiul. Acuș eu varga din coardă și vă croiesc de vă merg pe tecele. Ia, lasă-i și tu, măi nevastă, lasă-i, că se bucură și ei de venirea mea, zicea tata, dându-ne huța. Ce le pasă? Lemne la trunchiu sunt, slănină și făină în pod este de-a volna, prânză în putin asemeni, cu rechiul în poloboc, slavă Domnului, numai de-ar fi sănătoși să mănânce și să se joace acum, cât îți mitit ei, că le-a trece lor zburtăciunea când or fi mai mari și or lua grijile înainte, nu te teme că n-or scăpa de asta și apoi nu știi că este o vorbă, dacă-i copil să se joace, dacă-i cal să tragă și dacă-i popă să cetească. Ii, omule, zise mama, așa ți-a zice, că nu șezi cu dânsii în casă toată ziulica, să-ți scoată peri albi, mânca iar pământul să-i mănânce, Doamne, iartă-mă. Dar mai veni vara, să se mai joace și pe afară, că m-am săturat de ei ca de mere pădurețe, că de drăcările vin pe cap, toate le fac. Când începe a toca la biserică, să hei al tău cel cu minte, fuga și el afară și începe a toca în stative, de pârie pereții casei și duduie fereștele. Iar stopșitul de Ion, cu talanca de la oi, cu cleștele și cu vătrarul, face hotorogeală și un tărăpoiu de-ți ia uzul. Apoi își pun câte o țoală în spate și câte un colț de hârtie în cap, și cântă aleluia și Doamne miluiește, popa prinde pește, te descot din casă și asta în toate zilele de câte 2-3 ori de-ți vine câteodată să-i cocoșești în bătaie, dacă ai sta să te potrivești lor. Păi dă, măi femeie, tot ești tu bisericoasă de s-a dus vestea, în caltea ți-au făcut și băieții biserică aici. Pe loc, după cheful tău, măcar că-ți intră biserica în casă, de departe cei. De-amu, puneți-vă pe făcut privegheri de toată noaptea și parascovenii câte vă place, măi băieți. Dacă vi voia să vă deie măta în toate zilele, nu ai colaci de cei unși cu miere de la 40 de sfinți și colivă cum ies de nucă. Ei, apoi, mintea ai, omule! Mă miram eu, de ce-s și ei așa de cuminți, mititei, că tu le dai nas și le ții hangul. Ia potrivește-i cum stau toți treși și se uită țintă-l în ochii noștri, parcă au de gând să ne zgrăvească. Ian, să-i fi sculat la treabă și apoi să-i vezi cum se codesc, se drâmboiesc și se sclifosesc, zise mama. Hai, l-a culcat băieți că trece noaptea. Ce vă pasă când aveți de mâncare sub nas? Și, după ce ne culcam cu toții, noi băieții ca băieții, ne luam la hârjoană și nu puteam adormi de icnuri până ce era nevoită piata mamă să ne facă musai câte un șurub două prin cap și să ne dea câteva tapangele la spinare. Și tata, săturându-se câteodată de atâta hălăcie, zicea mame, ei, taci, taci! Ajungă-ți de acum, herghelie. Știu că doar nu-ți babe să chirotească din picioare.
Însă mama ne mai dă atunci câteva pe deasupra și mai îndesate zicând: navă de cheltuială, diavol ce sunteți! Nici noaptea nu mă pot odihni de ignetele voastre! Și numai așa se putea liniști biata mamă de răul nostru, biată să fie de păcate. Și apoi socoți că se mântuia numai cu atâtea, ți-ai găsit. A doua zi, des dimineață, le începeam din capăt și iar lua mama nănașa din coardă și iar ne jnăpăia, dar noi parcă bindiseam de asta. Vorba aceea, pielea rea și răpănoasă, ori o bate, ori o lasă. Și câte nu ne venea în cap, și câte nu făceam cu vârf și îndesat, mi-aduc aminte de parcă acum mi se întâmplă. Mai pasă de ține minte toate cele și acum așa, dacă te slujește capul, bade-i